Și tu ai obosit să auzi alarma sunând în fiecare dimineață trimițându-te la muncă. Ai ajuns la vârsta la care crezi că nimic bun nu se mai poate întâmpla în acest sens. Ei bine, totul este posibil. Bună! Eu sunt Mirela, sunt antreprenor online de mare succes de aproape 2 ani de zile. Și am realizat în acești 2 ani mult mai mult decât am realizat în cei 22 de ani munciți în sistem. Te întreb cum eu am reușit să fac în aproape 2 ani de zile ceea ce n-am făcut toată viața? Ei bine, în primul rând mi-am dorit, am acționat și am perseverat în tot ceea ce fac. Iar sistemul semi-automatizat al acestui business care muncește non-stop pentru mine îmi oferă posibilitatea de a mă dezvolta și pe alte planuri, de a-mi trăi viața și de a genera venituri inimaginabile care mi-asigură viitorul meu și al copiilor mei. Dacă și tu rezonezi cu povestea mea, nu mai ezita, înregistrează-te pe website-ul meu și întreabă-mă mai multe detalii despre acest business. Îți voi fi mentor și te voi ghida pas cu pas pe drumul succesului tău. Numai bine!